pe Maria, o identifici, îi ceri acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea. Și ne spui cum o percepi, dacă ai găsit-o. Am găsit-o, dar e ca și când am găsit-o lângă fizic. Zice că trebuie să o consultăm. Ne aștepta? Da, ea ne-a chemat. Face totul în mod greșit. Își concentrează atenția în mod greșit. Se concentrează pe lucruri inutile și uită de propria sa existență. Uită de propriul drum, uită de propriul scop. Cine zice asta? Partea e subliminală. Bun. Spiritul ei e pe acolo? Este, dar n-au contact. E ca și când nu se recunosc. Cât la sută din energia sufletului are? 24. Cât? 24. 24. Diferența, o mare diferență îmi spune că e ținută captivă în astralul inferior. Se revoltă, luptă, a luptat. Iar lucrul ăsta nu a fost tolerat. A luptat? Da. Cum a luptat? S-a opus când a fost trimisă la reîncarnare de mai multe ori și a atras pedeapsă prin lupta asta inutilă. Câte vieți are pe pământ? 328. Ba nu, mi le reordonează. 382, 382. De unde a venit, știe sufletul ei? Ultima oară a venit din Pleiade, penultima oară a experimentat foarte mult pe Venus și a mai experimentat și pe Lira, spune. Sunt foarte proaspete amintirile astea la ea. De ce a venit pe Terra? În slujba cetățenilor, în slujba umanilor, în slujba neajutoraților. A venit să aducă o pală de mângâiere. Era la curent cu ce se întâmplă pe pământ, înțeleg, da? Știa, vedea, simțea, înțelegea? Tot universul știe ce se întâmplă aici. Doar că una e să citești o carte și alta e să trăiești povestea din cartea respectivă. Da, și a crezut și ea ca toți ceilalți că poate să schimbe situația de pe Terra. Spune că n-a crezut că poate să o schimbe, dar a crezut că poate să aducă mângâiere prin simpla ei prezență. A reușit să-și îndeplinească misiunea asta? Încă face lucrul ăsta. Tocmai de aceea este cazul să-și îndrepte atenția asupra ei. Se consumă prea mult pentru restul și se consumă foarte mult pentru animație, nu prea se consumă pentru suflete. Aici este oarecum greșeala ei. Dacă o poate numi greșeală, spune, pentru că nu putem să facem diferența la un click ocular care e suflet și care este animație într-un corp fizic pe stradă. Da, fiind în corp, nu ne dăm seama. Asemănările sunt foarte mari, nu? Exact. Trebuie să înveți să citești sclipirea din ochi. Ochii sunt oglinda sufletului, spune. Și a întâlnit multe astfel de persoane animatoare? A întâlnit multă animație. Și în viața asta inclusiv? Vorbim în special de viața asta, că asta este blocatoare pentru ea, spune. Are și în familie astfel de persoane? Da. Și ce-i de făcut? Ce-i recomand? Ce zici? Ce părere are partea? Atenția pe ea. Să nu mai se implice atât, da?
atenția pe ea, atenția în interiorul ei, atenția pe organele ei, atenția pe inima ei. E foarte important să-și ducă atenția în inimă. Da. Trebuie să-și activeze câmpul inimii. La ea câmpul inimii funcționează practic pentru ceilalți. Dar nu i-ar ajuta mai bine dacă ar fi ea în stare perfectă, în loc să se neglijeze și să se... Că cu picul ăsta de energie pe care îl are, nu prea poate să-i ajute pe ceilalți. Îi spun asta ca să înțeleagă și partea ei fizică, să... Da. Nu înțelege partea fizică, partea subliminală spune Știe. că înțelege perfect ceea ce vrei să spui și da, așa este, dar cu picul ăsta de energie pe care îl menționezi tu, dacă ar avea voință, dar nu are voință prin programele stipulate în contract, Da. dar dacă ar avea voința la ea, ar putea să o răzbească inclusiv cu picul ăsta de energie. Am înțeles, Amalia. Hai să vedem cine a încurcat-o, cine i-a creat contractele, cine a determinat-o să-și piardă atâta energie ca să nu mai poată Bal o însăși. ține. Cum? Bal o ține. Balu? Bal. Baal. Da. Da, de când o ține Baal? De 47 de vieți în numărătoare umană. Wow. Mai are pe cineva în contract? Mai are vreo entitate? Are Hai să mai chemăm multe. toți. Hai să chemăm toate entitățile. Maria, ești curioasă să afli cu cine ai făcut contracte, cine te-a împiedicat, cine te-a subjugat până acum? În gândul tău, cu toată puterea și toată voința pe care le ai acum la purtător, chem toate entitățile cu toate contractele, punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprentele, toate contractele să vină acum în fața voastră, cât număr eu, până la 3, să vedem cine este și cu ce vine. 1, 2, 3. Absolut toate entitățile cu care a făcut Maria contract se prezintă acum cu toate contractele. Primul care a venit a fost primul om. A spus că e implicat într-o luptă. Exact așa dădea de mână, aprinde foc, arde contractele, nu-mi pasă, nu mă interesează, iau-o, du-te, a plecat. După ce am făcut cupul ăla, imediat de cum l-am văzut, au intrat. Al doilea care a venit Bal și este foarte nervos. Este foarte pus pe atac, îmi vine să spun. De fapt, îmi vine să spun. Așa este. E pus pe atac. E ceva de genul, ne permitem prea mult. Când ni se scoală nouă, ne ducem la porțile iadului, să scoatem de acolo muritorii care nu merită, muritorii care sunt îngânfați, muritorii care sunt ofuscați, frustrați, muritorii care își merită pedeapsa cu vârf și îndesat, spune el. Dar de ce îl deranjează că oamenii vor să iasă din iad? De ce vrea el să dispară oamenii? Iată, oamenii se trezesc. Nu vrea să dispară, spune, vreau să-i pedepsesc, spune. Dar de ce să-i pedepsească? Dacă omul vrea să iasă de sub pedeapsă și să-și repare greșeala. L-a conștientizat și vrea să-și ridice vibrația ca să-și repare greșeala. De spune ce că îl deranjează foarte mult ca în momentul în care faci greșeli colosale, te aștepți ca cu un simplu iartă-mă să se rezolve totul. Și asta nu înseamnă echilibru în universul ăsta. Da, dar iată, ea este pedepsită de 47 de vieți. Vrea să-și repare greșelile de atunci, probabil, dar încă mai continuă să-și repare greșelile. Zice greșit. Ea vrea să treacă peste, ea nu vrea să-și repare greșelile. Zice, tocmai ce ți-a spus partea ei subliminală că s-a opus să vină la reîncarnare. Cum crezi că putea să-și repare greșelile?
Dar nu putea să plece din reîncarnări, să renunțe la reîncarnări, fără să-și mai plătească, să se întoarcă și să-și mai plătească greșelile, să mai sufere. S-o fi săturat și ea de suferință, de atâtea zeci de vieți de cât o fi suferit, nu cumva o fi vrut și ea să iasă din joc? Știu că suntem liberi să ieșim din jocul reîncarnării. Când vrem noi, nu contează că avem pedepse, că nu avem pedepse. Ne-am plictisit, ne-am săturat, ne-am prins că e un joc murdar, am ieșit, ca la orice joc banal. Da, îl aud că spune ceea ce nu faci tu diferența, dar îmi vorbește mie, nu ție. Zice, ceea ce nu faci tu diferența este că unele suflete, într-adevăr, sunt forțate să facă contracte, altele le fac de bunăvoie și le aleg. De bunăvoie neinfluențate? Exact. Și aleg ce să experimenteze Păi da, dar aleg în necunoștință de cauză și după ce își dau seama cât e de greu de dus la capăt niște contracte, încearcă să renunțe și să-și repare greșelile. Spune că le găsesc scuze. Nu te aude pe tine, eu îi traduc ceea ce spui tu. Și e ceva de genul țipă în momentul când spun chestia asta și spune că s-a săturat să vorbesc din punct de vedere uman. Bun, care ar fi varianta lui? Să stăm în pedeapsă cât timp? Că noi, stând în pedeapsă, nu ne trezim, nu conștientizăm, nu ne ridicăm vibrația, cădem din rău în mai rău, mai jos, cu trepte mai jos, în loc să urcăm. Îmi dă exemplul ăsta. Dacă ea te-a omorât pe tine dacă ea ți-a omorât copilul și te-a omorât pe tine într-o viață anterioară. Așa. Dar tu ți-ai ales să săvârșești crima asta fără să faci contract cu omul respectiv. Asta înseamnă că ți-ai ales karmă, corect? Mă întreabă pe mine. Greșit. Noi nu facem crime ca suflete curate decât când suntem încărcate de contracte și manipulate, trași pe sfoară de lumi nevăzute, prin mintea noastră. Nu mai ține cu păcăleala asta. Noi, ca suflete, când venim, nu suntem puși pe încheiat contracte cu experiențe negative decât dacă nu știm ce înseamnă sau dacă suntem manipulați. Și când ne dăm seama cât e de rău, vrem să ne corectăm. De ce ni se permite să ne corectăm? Aici este enigma. Bun, hai că nu mai stăm la tocmeală cu el. Vedem, Malia, și ce alte contracte mai sunt, că ne apucă dimineața. Sunt 64 de contracte principale, toate pe sacrificiu, wow, toate pe dăruire, toate pe îngenunchiere, adică în toate e stipulată chestia asta. Toată pe neiubire, pe neacceptare, pe stagnare, pe blocare, pe autosabotare, pierdere, faliment, opresiune, oboseală, lipsa atenției, lipsa controlului, abuz psihic, abuz verbal, amărăciune. Și vrea să ne spună nouă Bal că ea și-a ales de bunăvoie și ne siltă de nimeni aceste experiențe. Incredibil. Cum poate să spun așa niște minciuni? Așa. Un foc purificator, Maria, dai cu toată puterea ta comandă să creezi un foc purificator pe frecvența corespunzătoare, să ardă toate aceste contracte acum pentru totdeauna. Ai înțeles că puterea se află în tine, că tu te poți ridica apelând la voința ta, pe care o să ți-o aduni imediat ce arzi contractele și toată energia ta va veni purificată acum, în totalitate, și când număr până la 3, toate aceste contracte se ard pe loc. 1, 2, 3. Și toate ard în focul purificator din toate timpurile și spațiile, orice păcălele, orice înșelătorii, orice minciună, orice manipulări, orice suferință acolo. Se ard absolut toate, din scoarță în scoarță, fie scrise, verbale, de orice natură ar fi. Te-ai eliberat acum pentru totdeauna. Să vedem dacă a mai rămas cineva. Da, înainte să se ardă contractele, spiritul meu i-a făcut lui Bal ăsta, i-a făcut o cușcă separată sub cupola asta. Ca să nu mai se miște, că era prea agresiv. Pe lângă faptul că era agresiv, a ars contractele de la ceilalți,
apropo, era și Osiris și Zeus și Olele. Isis și adică erau foarte mulți dracu reptilieni am văzut, care sunt mult mai afurisiți decât reptilienii, dar pe ăsta a fost singurul care nu l-a lăsat să ardă contractul și a spus da, a văzut contractul, dar întâi i-a cerut să-i înapoieze partea sufletească din astralul inferior. Și în felul ăsta s-a făcut, după ce au plecat ceilalți, am văzut că s-a făcut schimbul, s-a adus partea sufletească aici, a ars contractul și l-a eliberat. Și acum percep că închide astea portalele după fiecare în parte. Foarte pentru bine. că fiecare pleacă pe frecvența lor. Foarte bine. Să închidă acum pentru totdeauna, să sigileze fără drept de întoarcere pentru Maria, acum pentru totdeauna. Sunt foarte violent, spune spiritul meu, pentru că este o luptă acerbă între ei acum. De asta vorbea și primul om. Și fiecare se luptă să prindă părți de suflet ca să le folosească ca putere predominantă în luptă. Cu cât au mai multe părți de suflet, cu atât sunt mai impunători și mai puternici în luptă. Adică sufletele astea care se lasă și care au contracte și așa, le folosesc în lupta lor, da? Unii împotriva altora. Energia sufletului de la oameni, da? Exact, energia o folosesc. Și energia, că de-aia oamenii se trezesc obosiți. Pe baze contractuale o folosesc. Și în baza contractelor pe care le-au încheiate, profită, știi? Și uite, așa cum a încercat și ăsta să ne convingă că să-i lăsăm, să-i facem, că asta merită și așa mai departe. Niște minciuni ordinare cu care ne-au manipulat secole la rând. Că trebuie să plătim, să fim pedepsiți și așa mai departe. Nu ne-au dat dreptul să ne ridicăm prin informații corectă și emoție înaltă. Bun. Am ars contractele. Acum să mergem să vedem ce i-au lăsat nemernici în corp. Ce implanturi, ce permite câmpului tău, corpului tău, Maria. Deschideți câmpurile să poată citi Amalia toate informațiile care se află, pentru că toată arhiva de date se află în câmpurile tale și prin acceptul tău și prin voința ta putem intra să citim tot ceea ce s-a întâmplat și ce ți-au lăsat în corp, ca să eliminăm tot ceea ce te influențează și te-a influențat până acum. Iată de atâtea vieți. Primul care îl remarc este la stomac. De fapt, la stomac. Nu are influență doar la stomac, are influență pe plexul solar. De acolo este lipsa ei de vitalitate. De acolo se trezește mai obosită decât s-a culcat, pentru că se încarcă cu energie benefică ei foarte, foarte puțin. E ca și când are un beculeț la câțiva metri distanță noaptea pe întuneric, știi? Și ai văzut, ajunge la tine doar puțină lumină, așa e și la ea. Se încarcă foarte puțin. Și pe acolo probabil o extrăgeau ca să o folosească la lupte? Nu. Nu de acolo? Nu, folosea la lupte partea sufletească care erau acolo. Care era prins acolo, zici. Da. Îi lăsase asta doar ca să supraviețuiască, să poată să folosească în dar o controlau și partea asta. Da, Uite, de exemplu, văd la gât ca un fel de ceas. Are rotație inversă. Asta înseamnă că îi blochează, se descurcă foarte bine în comunicare pentru alții, dar în momentul când este vorba pentru ea, e ca și când își înghite propriile cuvinte. Se blochează, nu le spune, nu le tranșează, nu le scoate, nu le verbalizează. Da. O face să se răzgândească, să fie rușine. Da, diverse tertipuri, da. Scoatem și îl aruncăm în focul purificator acest ceas. Acum destructurăm. Pentru totdeauna. Are în spatele inimii, are ca un fel de foaie magnetică. Asta înseamnă că îi menține câmpul inimii pe loc.
inclusiv dacă face meditație, nu emite nimic din câmpul inimii. Mhm. Are în chakra sacrală și are legătură și cu organele sexuale, văd aici. Are 3 bile rotunde. Asta înseamnă că respinge tot ce e bărbătesc. Da. Șase avorturi, 4 în câmpul ei, 4 fetuși în câmpul ei. A fost și hibridată. Wow. A fost și clonată, spune spiritul meu, și partea ei subliminală spune, dar clonele ei au fost destructurate. Da. Pe fetuși a ținut foarte mult vinovăția și mila în câmpul ei. Să dezolve această vinovăție și această frecvență de ură. Că nu ajută la nimic, iată o coboară și se conectează cu cine știe ce. Să se topesc. Dezolve. Percep că de fiecare dată când a vrut să facă ceva pentru dezvoltarea ei personală, a fost atacată, îngenunchiată. Mhm. I-a dat să o sature. Mhm. Îl aud pe spiritul meu că spune. I-a dat să-i treacă. Mhm. Mhm. Dar văd și niște... ca niște sârmă de-asta ghimpată de jur împrejurul picioarelor ei. Mhm. Să nu cumva să îndrăznească să facă vreun pas. Inclusiv Conțeap. pe tălpi. Da, da, da. Sunt puse din viața asta, dar sunt puse în copilărie. Tocmai de ea are chestia asta, atât conștient cât și inconștient, să calce cu grijă. Mhm. Să calce cu grijă, să calce nevăzută, să calce pe ascuns, să se ferească, să se pitească, dar în realitate fiecare pas pe care l-a făcut în toate chestiile astea i-au provocat foarte multă durere și nesiguranță. Da. Rinichii ei sunt cusuți. Aceeași cusătură eu percep la ficat și la splină. Are legătură cu viitorul, cu planurile de viitor. E ca și când ea cum îi spune, nu poate să-și facă planuri de viitor. Adică e ca și când viitorul ei deja e cusut. E imposibil de ajuns la el, e acoperit. Dar totodată și cu stabilitatea. Foarte multă frică de a fi rănită, citesc, și în ficat, și în rinichi, și în splină. Are o frică că e rănită, are o frică că cineva îi face rău. Și neîncredere în oameni, neîncredere în ceilalți. Pe cât de mult îi ajută, pe atât de suspicioasă e. Mhm. Mhm. Da. La spate sunt ca 2 umbre pe spatele ei. Dar sunt niște umbre preluate dintr-un cimitir. Mhm. M-am uitat la ele
Aș zice că seamănă cu nălucile. Asta îi provoacă și manifestări în casă. Astea le vede cățelul. Asta o fac, ei agravează oboseala. Asta îi provoacă coșmaruri din când în când, dar percep că nu pe toate și le amintește. De acolo și durerea excesivă de spate. Scoatem tot ce întâlnim și aruncăm în focul furii păcătoși și destructurăm. Asta asta nu le destructurăm, pe astea le trimitem pe frecvența lor. Ce sunt alea? Umbrele? Nălucile. Umbrele astea, nălucile astea, da, sunt entități, nu... Le trimitem înapoi de unde au venit, nu? Pe frecvența lor. Nu le trimitem în cimitir, le trimitem pe frecvența lor unde trebuie, că dacă le trimitem în cimitir se vor prinde de alții. De alții, da, să se hrănească. Da. La ochi văd probleme din fizic. E ca și un fel de ceață. Dar nu e implant, nu e... Aș zice mai degrabă o energie... hai să zic stagnantă, dar... E ca o peliculă, dar mă aruncă în fizic mai mult. Nu are cauză energetică, zici? Nu. Oboseală, nesomn, agitație? Nu, e mai mult o... Nici boală n-aș încadra-o, e mai mult o deformare a ochiului în fizic. Ca un fel de cataractă, dar nu e cataractă. Dar ca să-ți dau un exemplu, știi? Nu e nici cataractă. E de la forma ochiului, de la compoziția ochiului, conformație? Sau? E mai degrabă ceva de genul, are ochiul îmbătrânit, îmi vine să spun. Face sens? Da, un fel de degenerare a zonei fizice, a celulelor, a țesutului fizic. Da. Da, s-a înțeles. Un remediu, ceva ce recomandă sufletul ei? Ca picături, nu știu, ca ceaiuri, ca plante, ca ceva? Ce ar putea să facă sau să meargă la oftalmolog? Am mers la oftalmolog, îmi spune. Mi-arată ca o frunză de vie e asta. Picături de-astea. E ca și când ar rupe o frunză de-aia de vie. Lacrimi de vie, spune spiritul meu pe înțelesul meu. Da, se cunoaște chestia asta. Acum, primăvara, când tunzi crenguța de viță de vie, după timp de câteva zile, curg niște picături din ea. Și picătura aia se pune în ochi, zice, pentru regenerarea ochiului. Vezi? Dar atenție mare că trebuie să fie, cum se cheamă, curată, să nu fie contaminată cu bacterii de pe vie, că s-au întâmplat multe cazuri și au ajuns la oftalmolog cu răni și cu microbi în ochi și cu tot felul de complicații. Asta mi-a arătat și mi-a mai arătat ceai de cataplasmă cu ceai de cataplasmă cu mușețel. Aha, da, bun. Peste ochi. Adică cu ochiul închis mi-arată aici. Da. Mai mi-arată și florile astea galbene. Galbenele? Da. La fel, cataplasmă. Și alea sunt, da. Pentru infecții, pentru regenerare. Și suc de morcov mai mi-arată. Dar să-l mănânce? Nu, să-l bea. Să bea suc de morcov. Nu să-l pună pe ochi, zic, da. Nu, să-l bea, dar mi-arată gradație.
Adică asta înseamnă că trebuie cu măsură. Da, da. Știu că mai era loboda roșie pentru vedere. Conținea ea luteină. Cel puțin Mi-o în bifează medicină. și pe asta. Mhm. Bun. Mai zi. Îi curăță între timp și glanda pineală, la fel, era foarte blocată. Și în cap îi scoate ca un fel de cui. Mhm. E ca și când era fix în chakra coroană Mhm. În băgat. centru. Astfel că din afară pare că coroana ei funcționează perfect. Mhm. Dar când te duci să te uiți acolo, observi că fluxul dinăuntru e blocat de cuiul ăsta. Câte implanturi. Afară, ars, destructurat. Și îi percepe ego-ul foarte mic. Spiritul meu spune că în mod normal pentru mulți e o fericire să fie ego-ul mic. Dar în cazul ei ar fi frumos și respectos pentru buna ei dispoziție și buna ei funcționare să îl ridicăm Da, mai mult. da. Da, pentru că ego-ul o ajută foarte mult în fizic să îi activează voința în cazul ei. Mhm. Pentru că a fost prea îngenunchiată și s-a diminuat și a ajuns la... Da. Asta îi spune partea subliminală, părții ei subliminale, spiritul meu spune, în momentul când îți ridicăm ego-ul, atunci vei fi tentată să faci lucruri și pentru tine. Nu vei mai fi doar în serviciul celorlalți, pentru că are și ego-ul rostul lui. Exact, Și dar să nu fie prea mare, că sigur că... exact. Și percep că el ridică. Mhm. Foarte Nu bine. foarte mult, dar el ridică. Și percep că o învață ceva de genul să nu-l lase să crească mai mult de atât, pentru că va intra în altă doctrină. Va intra pe lăcomie, pe avaritate și pe avariție. Da, da, da. Corect, foarte bine. Hai să În vedem momentul în care i-a ridicat ego-ul, percep că parcă în pieptul ei, nodul ăla care simțea că o doare. că o doare în piept, i s-a umplut. Wow. Se simte mai plin acum, spune spiritul meu, ci s-a îngrășat un pic. Mhm. S-a umplut de energia ei proprie, de programul de care are nevoie ca să-și ridice moralitatea. Da, așa ca Moralul. dezechilibre, n-aș spune că are vreo ceacră echilibrată, toate în dezechilibru. O altă chestie care am remarcat-o este la chakra ei rădăcină. Era blocată de o energie stagnantă. Ca frici, are foarte multe frici, dar majoritatea percep că sunt mai mult despre ceilalți. Frica că nu pot să-mi ajut copiii, frica că nu pot să fac la muncă, frica că nu-mi iese nu știu ce pentru nu știu cine, frica... Are numai frici care batem ceilalți. Pe ea s-a neglijat cam mult, da. Corect. Bun. Hai să vedem și linia de potențial de suferință, să deconecteze și de acolo, să curețe tot ce mai are de la egregoare, conștiințe colective, astrale inferioare. Da. Percep că și construiește o linie. Pe serviciu să fie pe fază cu locul de muncă, cu sănătatea ei. E evitantă, pentru că în momentul când și-a construit linia de potențial și spiritul meu a împins-o să intre pe ea, a dat înapoi și a spus că încă nu e timpul.
N-are încredere suficient în ea. N-a Exact. fost obișnuită să... Așa, gata. Va intra ea, spune spiritul. Sigur că da. După ce terminăm cu toate cele de făcut, toate procedurile, îi creștem toate valorile. Linii astrale inferioare, gregoare, conștiințe colective, s-a curățat tot. Da. Hai să chemăm și persoanele din... Și s-au și tăiat. S-a deconectat, s-au tăiat de la gregoare Da. și de asta. Bun, chema toate persoanele. Maria, din prezent, copiii tăi, cine trăiește, mama, soră, frate, toți prieteni, toate cunoștințele, partea ta subliminală știe pe cine să-i cheme, profesori, colegi, vecini, colegi de serviciu și așa mai departe. Și acum, destructurezi tot ceea ce ai creat greșit la adresa lor cu gândul, cu vorba și cu fapta. Ștergi și cureți toate aceste cordoane cu toate persoanele care trăiesc, pe care le-ai întâlnit în această viață. Le spui și lor să facă la fel, le transmit informația să-și caute în sufletul lor și să-și cheme spiritul, să le ajute. Sunt singurele părți energetice ale lor care păstrează informația despre ei, memoriile, calitățile lor, valorile și tot ajutorul lor se află în părțile lor, nu în ale altora. Și să te uiți un pic la copilul ei de 17 ani, dacă mai este în câmpul ei. Nu mai este în câmpul ei, mă refer la cel mare. Neiertarea și neacceptarea și frica să nu facă greșelile masculilor din familia lui îl blochează total peste tot. Deci aici are, la fel, îi trebuie și lui scoată voință. Fricile, da. Voință să-și scoate fricile astea toate, ca să poată merge mai departe. Exact cum mă așteptam. Deci din tot ce a chemat, ca suflete pentru experimentare este mama, sora, fratele și copiii. În rest, tot ce văd e animație. Deci aceste persoane din familie zici că nu sunt animație, da? Nu sunt animație, sunt suflete. Le percep suflete. O veste bună pentru ea, cred. Foarte bine. De ce băiatul ei a suferit după la primul an de un vaccin care l-a făcut? În mod normal a vrut să plece și și-a schimbat experiența, din ce îmi spune el. Au fost legături karmice cu mama în trecut? Da. Da, i-a produs suferință mamei. Abia acum echivalează karma. Să echilibreze karma, da? Exact. A rămas ca să echilibreze karma. Corect. De asta și-a și schimbat, n-a mai plecat, a rămas acum. Destinația drumului. Exact. Dar a făcut-o de așa natură, astfel încât să-i fie de ajutor și mamei, că mama era în sacrificiu pentru ceilalți, dar totodată, cum să spun, îl aud pe el zicând că în trecut mama i-a oferit foarte multă suferință, astfel încât acum mama e la fel. Percep mama foarte drăgăstoasă cu el, foarte acum, în viața asta. Da. O percep foarte atentă cu el, foarte... Da, deci și-a schimbat vibrația, frecvența față de el și în viața asta o să reușească să-și echilibreze karma cu el în felul ăsta. Este echilibrată, dar este deja echilibrată. Dar nu poți între ei doi nu poți să o numești încheiată, spune spiritul meu. Pentru că e ca și când va avea nevoie unul de celălalt toată viața lor. Existența aici, încarnarea asta. Da, că el trebuie ajutat și la rândul ei are și ea nevoie de anumite aspecte. Se vor sprijini unul pe altul. Bine. Așa, cu cine mai era? Cu sora și fratele, parcă a zis. E karmă încheiată. Bun. Tot așa au avut niște certuri în trecut.
cum s-ar numi acum, moștenire. Mhm. Da, s-au certat pe niște moșteniri, probabil. Pe animale, pe moșteniri, pe bijuterii, pe aur, pe bani, pe foarte Da. multe. Au fost foarte avari unul cu celălalt înainte. Mhm. Da. Și au profitat cu contractele să-i țină în suferință. Bun, să vedem și cu mama, că a fost destul de conflictuală și cu Da, tatăl e decedat, dar tatăl e animație. cam primea bătaie. De asta se purta așa cu ele. Exact, corect. Mama e înghețată. De la atâta suferință. Mai multe suferințe și când zic mai multe suferințe, parcă sunt mai multe vieți Și probabil mai ei. multe tipuri de suferințe, da? Exact. Fiind înghețată oarecum, nu e total înghețată, dar este înghețată. Nu prea putea și nu prea poate, nu prea o văd reacționând. N-are emoțional activ. Da. Ca să poată fi considerată o mamă normală. Inițial, la cum am văzut, am crezut că e o clonă, dar nu e o clonă. Nu, e doar înghețată, e suflet. Da, de la atâta suferință a devenit inertă. Da. Bun. Și inclusiv viața asta a suferit foarte mult. Din copilărie percep că a suferit foarte mult și ea. Bine, Maria, să curețe cordoanele cu ei toți, să se elibereze ea, pentru că nu poate să-i susțină pe toți. Maria, nu poți să îi ajuți, doar să le trimiți informația, să-și caute sufletul și spiritul, să se ajute de ele. Sunt părțile lor de bază, puternice și valoroase, pe care să-și le cheme în ajutor, ca să se dezmorțească, ca să-și continue experiențele în mod conștient. Și tu curăță și eliberează, ai încredere în ei și în tine. Curăță toate aceste cordoane, spune-le și lor să curețe, pentru că le sunt de mare folos să-și curețe cordoanele cu tine și să primească informația și apoi taie toate aceste legături acum pentru totdeauna. La băiatul mare i-ai zis de și băiatului mare care și el contractele. Informația foarte ok. Bun. Și mama a perceput. Da? Ce bine. Băiatul zici că a ieșit cel mic a ieșit din câmpul ei. Da, nu mai este în câmpul ei. A primit și el probabil informația. Asta, hai să-i chemăm spiritul să vedem. Maria, dacă îl percepi. Păi hai la transgenerațional. N-am făcut transgeneraționalul. Am rămas prea mult pe cei vii. Bun, cheamă și pe toate familiile cu care te-ai întâlnit de când ai venit din sursă, Maria. În toate familiile pe unde ai experimentat, cheamă și spune-le la fel că dorești să cureți acum pentru totdeauna toate aceste cordoane prin care ai creat energii neplăcute lor, cu gândul, cu vorba și cu fapta. Și să curețe și ei la fel toate aceste cordoane de tot ce au creat greșit. La fel să-și cheme sufletul și spiritul, să colaboreze, să se iubească, să le iubească, să-și iubească toate părțile lor personale. Și spune-ne dacă mai trebuie făcut ceva până la... Nu mai trebuie. Clone... Până la tăiat. Nu, clone, lupte și războaie foarte multe între ei. Atât ei între ei, cât și ei cu ceilalți, cât și e un transgenerațional foarte agresiv, agitat, frământat. Agresiv mai degrabă. Pus pe harță. Da, au multe contracte, probabil. Influențe mari și nu își mai regăsesc sufletul și spiritul ca să-și găsească liniște. Da, dar ți-am zis, nu toți sunt suflete. Și nu au nici toți suflete, da. Bun. Maria, te rog acum, alegi să te eliberezi și să eliberezi pentru totdeauna. Ai încredere în ei. Dorești acum să pui capăt tuturor acestor programe ca să le mai permiți să le transmiți mai departe.
și închei toate conflictele, toate certurile, scandalurile de orice natură, de orice fel. Ștergi câmpurile, cureți câmpurile din toate timpurile, din toate viețile pe unde ai trecut și ai întunecat atmosfera acolo, energia, o cureți și o luminezi, pentru că tu acum îți dorești să ai încredere în tine și să experimentezi în cunoștință de cauză, în libertate și în armonie cu tine însăți, cu toți oamenii și cu întreg universul. Și tai acum toate legăturile și cu transgeneraționalul. Te-ai eliberat și ai eliberat acum pentru totdeauna. Refuz să mai transmiți copiilor tău vreun program, copiilor tăi vreun program trecut, vechi, neplăcut, nebenefic. Și acum că te-ai eliberat și ești curată, îți chem sufletul să-ți vină, spiritul să-ți vină acasă, alături de sufletul tău, să colaborați de acum încolo pentru totdeauna în experiențele viitoare. Spune-i că îl iubești, înțelegi că te iubește, e singur care te iubește și te poate ajuta. Acolo se află răspunsurile la toate întrebările tale. Doar să-l cauți și să-l întrebi. Și spune-ne, te rog, spune-i să-ți dea un semnal și spune-ne dacă îl percepi. Un semn pe corp, pardon. Dacă percep, dacă nu, ne spui. Unde? N-am perceput. N-ai perceput atingere? Nu. Bine. Dar cum te simți, Maria? Ești bine? Da. Ești relaxată? Da. Ai... Eu mai am un frate care e în viață. Da. M-am făcut ceva, mă rog. E mai trist în viața asta el. Și aș vrea să știu ce legături am și cu el. Păi, celălalt cel în frate viață. era animație. Cel în viață, Amalia, cel din viață. Păi am spus, frate și soră. Erau animație amândoi? Sunt animație? Frate și sora din viață? Erau suflete astea din viață, celălalt era animație. Maria, te referi la fratele care trăiește? Da, care trăiește, da. Da. Era suflet. Era suflet și a fost karmic, ai zis că toți au fost karmici. Da, ce vrei să știi mai mult despre el? Că nu putem să citim câmpurile, Maria. Doar ce ține de relația cu tine. Da. I-au fost amputate ambele picioare. Cauza nu putem să o citim, să știi. Da, decât ce ține de relația ta cu el. La copii poate dar vedea spus, cât de cât, dar... Am spus, a fost karmic, pentru că, și e karmic din mai multe vieți, pentru că au fost foarte avari, s-au certat foarte mult pe avere. Pe avere, pe bunuri, și au sușit bunuri unul de la altul. Nu s-au înțeles bine în nicio viață. Și în urma contractelor a plătit, da, a plătit cu vârf și îndesat, exact. Bun. Așa, hai să facem conexiunea cu energia pură. O altă chestie, nu mi-a dat senzația că ar fi prea bogat în viața asta, tocmai de aceea a plătit cu sănătatea. Aha, că altfel îi se fura, pierdea sau ceva. Da. E să lua casă, mașini, ceva. Bun. Conexiunea cu energia pură a Pământului. Hai Maria, să-ți imaginezi din centrul tălpilor tale 2 fascicule de energie pură care se adâncesc în centrul Pământului și întâlnesc sfera de energie pură a Pământului, cu care te conectezi acum cu iubire și recunoștință, mulțumind Pământului pentru tot ceea ți-a oferit în această viață și în toate celelalte vieți pentru a supraviețui. Și te umpli de această energie, cu această frecvență plăcută și umpli toate locurile rămase libere după curățare și te încarci cu această frecvență, Maria, până în creștetul capului tău, până în centrul capului, de unde se revarsă o altă fascicol de energie, se răsfrânge asupra ta și caută energia
sursei pure și conștiinței universale și extragi de acolo energie pură și cauzi matricea originală cu care te întorci în interiorul tău. Și cu fiecare respirație, Maria, tu de acum te hrănești cu energia pură a sursei din univers. Și acum se amplifică în corpul tău toate valorile tale, puterea ta, voința ta, încrederea în tine, iubirea față de tine, libertatea ta, voința ta și toate celelalte. Îți activezi memoriile toate și puterea inimii, accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină și simți cum te umpli de aceasta, cum se extinde în centrul pieptului tău energia sufletului până în creștetul capului, până în picioare, către brațele tale care te hrănesc de acum, te regenerează și dă comandă și centrilor tăi energetici să se reactiveze, să se repună în funcțiune ca să-ți hrănească toate organele, toate celulele. Tot circuitul energetic se reface, se reconstruiește acum. Câmpurile tale se refac și toate umbrele trecutului neplăcut de suferință, de tristețe, se șterg și se reorganizează după formă, culoare, mărime, astfel încât vor constitui protecția ta permanentă de acum încolo. Și îți vei aminti din când în când să dai comandă corpului tău să te protejeze și să te conectezi cu sursa până când devine o obișnuință și te simți bine. Integrarea celor trei părți, suflet, spirit, minte, În inimă se integrează. În inimă se integrează și tocmai mi-a reamintit spiritul să spun un lucru care pe ea o interesa și am omis să-l spun. A fost și soțul la cordoane și tocmai de aceea l-a eliberat atât de ușor, pentru că ciclul karmic între ei s-a încheiat. Da, îl aveam la puncte. Bine. Să ne mai uităm totuși, să vedem. Unde este? Era... Vrea să mai știe... Da, i-ai spus de plante, ce plante să folosească pentru a se reface acolo. Ori energia, pentru energie, Maria, conexiunea cu sursa pură. Apropo, era conectată cu sursa falsă? Nu. Nu era. Nici. De asta nu avea nici energie, că nu mai știa încotro să o ia. Ne-a spus ea că a înțeles cum e cu religiile și cu sursa falsă, dar nu reușea, iată, din cauza contractelor să se... Și a implanturilor să se conecteze cu sursa pentru a se hrăni, a se vitaliza. Să-ți amintești cât mai des seara înainte de culcare, să dai comandă să rămâi conectată cu sursa pură, Maria. Așa. Și cu magnetismul pământului, foarte important. Iată. Vrea să știe dacă cineva i-a trimis în viața asta, da, ce să mai... Mai multe i-au trimis. Mai multe persoane i-au trimis gânduri urâte. Unele au atins, altele au ricoșat din ea, s-au întors înapoi la emițător. Și care a fost motivul energetic al divorțului ei de soț? Am spus, s-a încheiat ciclul karmic între ei, tocmai de aceea nici n-a fost afectată atât de rău după separarea de el, de-aia a acceptat așa ușor. Pentru că energetic și-au terminat treburile. Dar băiatul mare a rămas cu suferință. Copiii sunt altceva. Copiii sunt altceva. Copiii au foarte multe programe moștenite de la ei ca și părinți. Iar copiii întotdeauna vor tinde să, subconștientul, ego-ul copiilor întotdeauna va tinde să-și caute familiarul sau contrariul familiarului, dar cei mai mulți își vor căuta familiarul. Tocmai de aceea băiatul cel mare are frica asta de a acționa, ca nu cumva să manifeste comportamentul masculilor adică al tatălui și al bunicului și al bunicilor, mă scuzi.
Bun, acum propune să-ți găsești serviciul potrivit pentru tine, Maria. Chiar dacă partea ta subliminală acolo în linia de potențial și-o fi creat ce ai nevoie, dar acum dai și tu comandă părții subliminale să-ți creeze o linie de potențial cu serviciul optim pentru tine, compatibil, de unde să câștigi bine, să te simți bine, să fii mulțumită, într-un loc potrivit și benefic pentru tine. Acum, cu toată voința și puterea ta, ca să cu ocazia asta înveți să faci un exercițiu pe relaxare așa, să-ți transmiți că dorești acum să se deschidă poarta către cel mai bun serviciu pentru tine, optim și benefic. Și așa. Și a creat, ar trebui să facă acțiune, spune spiritul ei. Adică să caute să-și lase, să întrebe, Să acționeze. Vorbească, să... Exact. Să-și caute și în fizic, adică, da. Da. Să facă demersuri. Așa. Către ce îi place și ce îi dorește. Și îi spune să ia în considerare și să-și deschidă singură ceva. Nu este exclus. Cine știe? Exact așa a spus. Bun. Mergem la curățarea casei acum. Ai mașină de curățat sau mai multe case, Maria? Că am uitat să te întreb la început. Ce ai de curățat? O casă și o mașină. Casa și o mașină. Ți aparțin, da? Cu acte. E mașina băiatului. Hai să vedem. Maria, ce-și curăță? În mașină îi curăță o mică parte din mașină, iar în casă percep că nu-i curăță tot. Are vreun portal ea deschis? Are. El a închis acum. Bun. Tot ce ține de ea, toate amprentele trecutului ei de suferință, să se șteargă, să-și înregistreze acum în noua frecvență bucurie, fericire, libertate, armonie cu toată lumea, optimism, timp să se ocupe de ea, să se bucure de mărunțișuri, ca să-și ridice vibrația, să nu mai poată prinde nimeni, să fie veselă, optimistă. Cât la sută robinetul abundenței, pardon, să vedem cum arată acum. S-a deschis și mai mult. E ca și când urmează fluxul. Foarte bine. Cu încredere în tine și optimism, Maria, cât la sută s-a recuperat energia sufletului? 100%. Conștientizare? 79%. Metabolizare, câte zile? 15 zile. 15. Bun. Maria, cum te simți? Ai perceput ceva? Ai simțit când s-a lucrat? Da, am simțit tot timpul picioarele reci. Și de la mijloc în sus o căldură. Bun. Ești ok? Ești schimbată față de cum erai la început? Da. Percepi vreo schimbare? Da. Te-ai regăsit în descrieri? Te-ai recunoscut? Ai înțeles legăturile cu viețile trecute? Da. Ok. Mai ai ceva de zis, Maria? Înainte să închidem? Cățelul meu spre peretele de la vecina mea și latră. Da, de vedea, cățel. percepea portalul și nălucile acelea în spatele ei. Da. Acum să urmărești să vezi dacă mai percepe, dacă mai le vede Maria, că te-ai curățat. Da. Cățelul, animalele oricum le vede. Da, vede tot ce e deci energetic, animalele, ca să zic așa. Exact, animalele din fizic în energetic văd foarte bine. Atâta timp cât nu prezintă semne de boală, este ok. Dacă insistă pe vreun colț anume sau pe vreun obiect anume, spune spiritul meu, atunci trebuie acordat atenție deosebită. Înseamnă că e ceva acolo, da? Înseamnă că e ceva care afectează în primul rând stăpânul locului respectiv, după care îi va afecta pe ele ca și animale sau invers. Pentru că ele încearcă să anihileze, să se lupte cu frecvențele alea. Și le cam încasează și ele, dacă nu știu să transforme. Exact. Da, depinde și de animal și de cât e de gravă situația acolo în casă. Bun.
Acceptul de publicare, dacă ne dai, Maria. Da. Da, Și mulțumim. să-mi întâlnesc spiritul. Poftim? Aș putea. Nu te-am Întâlnesc auzit. spiritul. Să-l numești? Să-l întâlnesc, să-l cunosc. Să-l întâlnești, să-l cunoști? Păi cum să-l întâlnești, cum să-l cunoști, Maria? Îl simți, îl percepi. Da. Să-l percepi, că uite, nu l-ai perceput, nu ai fost foarte încărcată și nu l-ai perceput. În următoarele zile, dacă tot stai de vorbă cu el și îl chemi și îi spui ce-ți dorești și comunici cu el, o să-l percepi dacă îi ceri. Într-o seară când ești tu liniștită, da? Da. Bine, închidem aici, vă deconectați.